Inițial, inițiativa care îi privește pe elevi a fost contestată de transportatorii privați, care considerau că o astfel de măsură ar conduce la scăderea masivă a numărului de clienți de pe maxi-taxi. Atunci, proiectul a fost retras din dezbatere publică și reanalizat în comisiile de specialitate ale Consiliului Local. Astăzi însă a fost introdus pe ordinea de zi a ședinței ordinare și votat în unanimitate. Proiectul de hotărâre privind aprobarea unor facilități de transport cu autobuzele societății comerciale Transurbe pentru persoanele categorii de pensionat și elevi cu domiciliu în municipiul Buzău. Comentarii aici dacă sunt. Cine este pentru, vă rog? Voturi împotrivă? Abține? Gratuitatea îi privește pe elevii de peste 7 ani care au domiciliul stabil în municipiul Buzău. Aceștia beneficiază de călătorii fără bilet, exclusiv pe perioada anului școlar, doar prezentând copii după documentele de identitate. Atât elevii cât și pensionarii vor trebui să aibă copii după carnetul de elev, dar mai mult ca sigur că cei care sunt în municipiul Buzău sunt îmbrăcați în uniforme și certificatul de naștere, pentru că, de fapt, această gratuitate nu se aplică decât cetățenilor din municipiul Buzău. Gratuitățile pentru elevii și pensionarii din celelalte localități vor trebui să fie asigurate în cazul în care vor dori de către administrațiile locale ale localităților respective. Tocmai de aceea, și aici fac o paranteză, tocmai de aceea este nevoie de buletinul de identitate ca să se ateste domiciliu și pentru elevi, de asemenea, copia după certificatul de naștere și copia după carnetul de elev. În același proiect de hotărâre s-a făcut un amendament în privința călătoriilor pentru pensionari. De acum încolo, vârstnicii care au pensii mai mari de 2500 de lei vor plăti călătoriile cu autobuzul. Gratuitatea pentru elevi și restricțiile pentru pensionari intră în vigoare cu data de 1 aprilie.